Marinică, vezi să nu jur că filmul este. Aoleu, deci facem Nuke, Mirage, Inferno și Dust 2. Pe ce de-a pe Wingman? Nu, scoate Nuke. Nu, Mulțumesc, ești cel mai bun prieten, că mi-ai scos Nuke-ul. Cu meciul Marinică, ăla e Marinică, ăla sunt eu, uite-mi pula român. Ține-te bine că n-am mai creat de mult ce asta. Bă, eu Ia Deagle. Vezi că dacă te uiți pe penultimul meu clip, le-am dat la unii niște Deagle în cap, mă mir eu de mine. Uite, Pala Jr, Pala Junior, a pus ping. Ia uite, avem pe Pala Jr. Pala Jr. Nu e Palaș, e Pala. Nu te băga că ți-i cap, nu te... Lasă-i să moară, mă. I-am dat eu, nu trebuie să-mi dea el. Vezi că aud spate. Mai e unul pe aceea. Bravo. Mort! I-am dat one tap. Și ăla ăsta la fel. E unul pe mid. Plantați, îl țin eu. Să nu vină, vede să nu vină pe acolo. Plant. Da, pe sus cred că vine. Mi-a furat Pala. Bă, vezi că s-aude... A, nu de la tine. Ce s-aude? S-auzea unul, dar nu de la tine. Eu am ăla oprit, oricum eu nu-i aud pe ăștia. Mai bine. Ia-ți armură, mă. Mamă, i-am dat toți într-un hit. Nu mi-am luat. N-am bani, nu mai am bani de armură. Mor, bă, dar știu că mor cu tine, bă. Fii atent, zi de flash-ul ăsta. Tu vezi că fiecare din echipă avem câte un kill? Mamă, mai am 90 HP. A intrat. Iartă-mă că ți-am furat kill-ul. Eu te-am zis că mă sacrific. Ce? Ți-am furat kill-ul, a murit de ți-am furat kill-ul. Păi m-a omorât. Ai murit. Creierul brain damage, că l-am văzut și te-am văzut și pe tine și pe altul. Dacă nu veneai, gen, dacă nu te vedeam, îl omuram. Dar așa m-am speriat, nu știam în care să trag. Dacă nu înainta ăla după mine, de dădeam cap, dar înainta și nu mai aveam ținta pe capul lui, că venise înspre mine, gen. Dacă stătea acolo, îl omuram. Dar ce ți-ai luat scout? Nu mi-am luat scout. De ce îți luat? Nu mi-am luat scout. Sorry, man, I'm sorry. Mi-am luat Deagle, nu mi-am luat scout. Mamă, dam ping. I-am dat damage. Ce o ție? Bă, game. N-am vrut să-ți dau. Dai seama că n-ai vrut drag. Hai, bagă-te 351, bagă-te. Eu ți-am zis că după jos. Eu ți-am zis că am ping. Nu pot să mă urc pe aia. Da, și am. Hai, mă, urcă. Dacă-ți fac jump, pot să urc. Mamă, mi-a luat 2 capuri. Taci! Uite ce-am găsit. Uite ce-am găsit, mă, că... Sunt fericit. Mai am și schimb pe el. Nu mi-l dai mie. Să mor tu, că ești bea bun. Eu mi-am făcut talentul. Am făcut un kill cu el, mi-am făcut talentul cu el. Ce e ăla pe mid cu scout-ul? Mi-am luat flash singur. Dă-te că a dat grenadă de aia. Dă-te mai acolo! M-am blocat în mașină. Ai urcat în capul meu? Mersi de flash. Vezi că vine de pe short. Păi tu ești pe short. Nu pe short, pe mid, pe long. E și pe short, n-am apucat să mai trag după el. Îmi merit titlul de lunetistul satului. Hai că mi-a luat și luneta. Știi ce ți-am dat ăla? Că dacă nu e AVP-ul meu, nu mă simt bine să trag cu el, mă. Nu mă simt confortabil. Dacă nu e copilul meu, nu pot să trag. Pe mine mă enervează ăștia că se duc acolo, să se uite ei pe mine repede. Păi sunt eu cu unul. Și cu bomba. Păi în afară de tine mă refer. Hai apari. Pune lui Yellow să-mi arunce bomba. Mort, ai murit. Pe ce vorbeam? Yellow, drop bomb. Yellow, orange, drop bomb. Pe Yellow, am vrut să zic orange. Hello, motherfucker. Dar tu tragi mei. Unde stătea ăsta, băga mea și m-am speriat de el. Sunt prea bun. La mine mi-a venit unul în spate, l-am omorât, era să-i dau non-scope. Chiar am vrut să zic că n-am făcut și eu niciun kill. N-am făcut și eu până la urmă. Da, și-am făcut. I-am făcut 2, mă, am 4 kill-uri. 2 assist-uri, 2 dead-uri. Ia mi cu bomba. Și dacă vrei să fac eu cu ea? Că mă duc eu pe mid. Au trecut 2B, 3B. 4B, te-ai speriat? Nu m-am speriat, mai e unul acolo. Mamă, ce hap. Pe apă, fraiere. Mi l-ai furat! Mai am 5 HP. Mai am 5 HP. Vezi că n-am vrut să pun ținta pe el, l-ai tras, bă, să-mi bap. Dar știi ce am făcut eu cu ăla după mine? Am tras glonț în glonț. Ăla mi-a dat 95 în 6 hituri. Cine mi-a dat 13, mi-a luat decât 13 viață. Cine a luat MVP-ul? L-am luat? N-am văzut. N-am văzut dacă l-am luat eu sau tu. Nu știu. Că-mi dați AVP pe mână, pe aia sunt. Am murit spalaș. Ce l-a ratat pe ăla? Mi-a luat cap. Hai mă, ieși. Iar l-am ratat să-mi bap. Speria așa rău de tine. Marinica, help me! Stai că mi-apare asta aici. Nu veni. Stai că mi-apare asta aici. Că l-am luat, băga mea și... Vino să mai jos, că o să-mi vină la mine aici. Vino unii pe la spate, pe la noi. I-am auzit eu. Da, vine. Dar e bomba pe BEM. Hai după bombă. Încarcă-ți polarul. Ți-a plăcut non-scopul? Mamă, dar nu mai am flash. Am eu un flash, dar dau... Dar e în site. Aoleu! M-a așteptat. Stai. Vrei info? E în dreapta. În stânga. Și era și în spate unul.
Nu l-am văzut pe ăla din spate, l-am văzut decât pe ăla din stânga. Ce mă chinui să-l bat pe ăla după miță. Am dat și un nou scop. Să mișca ăla, zici că era iepure. Iepuru, zici că era iepuru. Mamă, 6 kg-uri. Mamă, suntem 4 cu polarele. Aoleu. Pe tine te aștept băgați aici, că știu că o să ieși. Bă, dar nu ratez pe ăla, mă, ce-am? Nu l-am mai ratat acum. Vrei să vin să te help eu sau? Nu, că suntem 4. Aoleu. Din 4 că suntem aceea n-are cu unul cum să rateze. Da, mă, știu unde, dar să arate. Bă, Gameș! Ăla mă aștept. Mamă, și era bomba la tine. A, da, am văzut că am bomba. Vezi că stă fix pe la ușă acolo, la dors. Uite-l. Păi, e spectat pe ăla, nu pe mine. Da, știu. Mamă, ce prost e ăsta, bă. Ce prost e că e după perete. I-ai dat grenadă. E lău, du-te, dă-i noscop. Run the way. Headshot. Mort, ai murit. Mă riscam prea mult dacă te dea no-scope. Mamă, mai 11 kg. Ai banda AVP? Păi n-am murit. La n-ai banda AVP. Nu, nu-mi banda AVP-ul. Nu, ceream pentru mine, știi? Dacă îmi ziceai, nu mai luam flash-urile. Bine-ți AVP-ul. Mă duc eu pe B, dau un fake pe B. Să-mi spui că-ți vin pe B. Nu, că n-am intrat pe mid. Nasol. N-am stat pe mid. Mort, nu mort. Ai M4 ăsta și pe lung dacă vrei. Mamă, Marinică, cât trebuie să cenzurez. Vezi că vine cu scarul. Cred că ultimul îți vine short. Da, City. Nu, îți vine dar short. Să nu vină și el acum când încarc. Uite-l, l-am văzut eu short. Ai văzut short? Prost ce ești? Ce mă, să mor, dar nu l-am văzut short. Bă, ești cel mai prost copil, oricum nu mai are timp. Asta știu. Bă, ești... Dar mă jur că l-am văzut short, bă. Bă, ești cel mai prost copil din clanul mătii. Da, mă jur că l-am văzut short. Că mă ia după tine vreodată. Zi mersi că tu ai banda VP, da? Și am și cam 14 kg. Ăsta o să-și iau un cap, prezic eu asta. Prezic o să mor. Stai că vin. Am murit, ce ți-am zis? Sunt doi, nu te băga că-s doi. Nu te băga că-s doi. Mamă, da. Ce alergător am crezut că chiar îl dai ca lume. Vezi că mai e unul, mi se pare. Dacă nu fi plecat. Faci bunny hop. Nu e la ăla. Faci bunny hop. Taci. Băi, dă diffuse. Taci. Că dă diffuse ăla. Bă, Gameș. Nu pot să cred, bă. Dacă trăgeam din prima, am văzut cadavrul ăla și mi s-a părut că e el. După aia am uitat mai bine și l-am văzut ca lumea pe el. Știu că și era la fel. Milisecundă. Dacă îl vedeam mai devreme, mă... Vezi că pot da de-alea multe. Uite ce ți-a dat ăsta, mă, mânca. Mexico, ești cu pistolul? Cu AUG. Da. Cu GG. AUG-ul. Bă, Gameș! Ai fost cu AUG-ul. AUG-ul cap. M-am speriat de el. Chiar nu avea ăsta, că n-am văzut ce te-a omorât. Nu știu. Ce mai sunt eu cu fraierul ăsta decât. Ba, nu mai sunt. Ticol. N-au caz mai puțin pe el. A vrut el la AUG și mi-a aruncat mie AVP-ul. Ce mi-a luat AVP? Palaș, e zeu popular mâncalaș. Tu-ți imaginezi că am toate kill-urile făcute cu AVP-ul? Am dat pe târziu. Nu te băga că dau flash. Direct în muie am luat-o pe aia. Stai că l-aștept. Am venit pe partea altă. Switch. Palaș. De ce am AUG? Nici nu cred că am AUG. Ba da, am AUG, dar n-am mai jucat în viața mea cu AUG-ul. Cu AUG-ul? Da. La City nu mi-au Deagle-ul, Marinică. Eu mi-am luat Deagle. Ia-ți mă, că ne-am luat aproape toți Deagle. Hai mă, bine. Că aproape toți. Și ne-au luat 2 decât din echipă. Aproape toți. Bravo, Marinică. Acum ne-am luat aproape toți. Aoleu, că ne-am luat aproape toți, mamă, dar mi-mi place. Hai, al meu. Mort! Bă, sunt prea bun, bă. Mort! Dați-i diffuse. Da, găsit-o lui să fie. Dacă dai cu lamă, te poate. Bă, ia uite-te deasupra. Și tot ăla a luat MVP-ul. Și am făcut 2 kill-uri, tot ăla a luat MVP-ul. Mi-a băgat și a rămas tot cu Deagle-ul și Fă și tot Deagle-ul meu, ca să-mi iau AVP runda viitoare. Asta este un meci normal dintre mine și Marinică. De ce se? Dintre mine și Marinică. N-are sens. Un meci normal... Pau! Mam! Donați în link-ul din descriere să-l aștept pe Marinică. Glumesc, bineînțeles. Și am dat 74. Rămân cu SP-ul să-mi iau runda viitoare pe AVP. Dar știi că stau cu tine ca să mori? Asta e schema mea și la Andrei. Dacă moare Andrei, iau eu AVP-ul și am plecat. N-are nimeni mid. Îmi pare rău să te dezamăgesc. E pe B. Hai că e pe B toată lumea. Dă-te! Dă-te! Vezi că o să-ți vină pe acolo. Omoară-i tu pe aia pe acolo. Vezi că plantează. Dă-te! Mamă, futu-ți SP-ul, mă, te chiar mai prost, armă, nu mai trag cu SP-ul, să mor eu. E fix acolo. N-am văzut. Bravo. Gata, poți să-i dai diffuse dacă vrei. Că la te omoară al tău, te omoară pe tine. Bomb has been diffused.
Deci chiar era smoke cum era, nu cred că auzi când am dat defuse. Mi-a luat AVP. Tragea fraierul ăla în smoke și nu cred că auzi când dădeam defuse. Mamă, aici 20 de kill-uri. Și tot ăla are mai mult damage ca mine, dat. Ma, dă-te! Bravo. Nu le-a unul, nu le-a celălalt. Bă, de unde mi-a luat-o să moară, fra? L-a tras al tău. Fut-ți mătii. Sau cred că ți-a dat la cap. Nu, mi-a dat al meu. Mi-a zice că atacativ. Mai e unul pe mid. Sunt 2. 3, cred că sunt toți pe mid. Ai banda AVP? Are băiatul banda AVP, stau până mări și ți-au AVP-ul. Păi nu, că nu mă duc pe mid. Du-te la ăla, du-te cu pala. Nu-ți ăla să cel. Păi nici asta nu să ce pe mid. Ba da, trebuie să cel mid. Ba da, să ce pe mid, mă duc pe mid. 3, 2, 1, ai murit. Sunt pe B sau sunt pe mid? Hai mă, mori. E pe short. Asta că am dat eu down-ul. Mai e unul short. Aștept să intre. A venit pe mid. Le aștept să intre. A venit pe mid. Vino și ajută-mă City, te rog eu. City! Amândoi. E 2. Vezi că dau. Sunt 2. Poți să te ferești de flash? Da, mă. Că am murit. Și mai e unul tot acolo. Îl auzi. Bravo, mâncoate-și gurița ta, bravo! 24 de kill-uri. Dar nu mai am timp să fac, mai fac maxim 2 kill-uri. Cred că mai fac aia. Ai avut vreodată? Da, am și pe episod cu 26 de kill-uri. Da? Da. Păi ești nebun? Mort. N-am murit, mă. Mersi de flash, te pup. E B. Era să-mi iau cap. Nu, eu am tras după tine. O gameș. Mamă, ce Free Fire a dat omul meu, Trei, am fost în stare să-l omorâm. Am luat dai flash-ul în gură. Bă, 3 oameni, mă. Wow, bă, ce-a mâncat ăla, bă, steroizi. Nu mai are. Ba, taci. Ba da. Are. Bine, bă.